să vă încurajez prin mărturia mea că fiecare om contează și că la un moment dat societatea are și nevoie. Da. E nevoie. Că la un moment dat cei care au sănătate poate să vadă cel care au un handicap și el să fie mulțumit de ce are și el. Noi purtăm ceva greu, dar îl purtăm și pentru cei care sunt mai normali. Să vă spunem, uitați-vă, viața ce aveți și voi. Fiți bucuroși și voi. Bine ați revenit la podcastul Sing Dancing, sunt Teodora Paul, gazda dumneavoastră și astăzi avem o altă ediție specială. În primul rând, probabil e și motivul cel mai evident, port pe mine tricoul Marșului pentru Viață. Astăzi mai devreme, 29 martie, a avut loc Marșul pentru Viață din București și alte câteva sute de localități din România și Republica Moldova. Deci ne aflăm în ziua Marșului, iar al doilea motiv pentru care aceasta este o ediție specială este că am alături de mine un invitat internațional. V-am obișnuit cu invitații internaționali să vină online, dar de data aceasta este fizic în platou. Deși este român, este crescut în Franța și mă bucur să-l am alături de mine pe Nicolas Thirier, care este un tânăr foarte sensibil, foarte profund, este vicepreședinte al Nepsis Franța și mă bucur foarte, foarte mult să pot să-l am aici și să purtăm un dialog împreună. Bine ai venit, Nicolas! Mulțumesc, Teodora, și eu mă bucur să fiu alături de tine și de toți care o să asculte această episod de... Mulțumesc frumos! Și eu mă bucur și e chiar o bucurie. Hai să vorbim un pic, îți spunem un pic, așa ca să cunoască și oamenii, despre parcursul tău. Cum a fost? De la ce vârstă te-ai născut în Franța? Cum a fost pentru tine toată... Începutul? Da, de la început până acum, așa pe scurt. Pe scurt. M-am născut în România, la Botoșani. 99. Deci câți ani ai acum? 25. 25. Cum să zic? Am plecat din România când aveam 2 ani și jumătate. De ce am plecat? Era pentru să am o posibilitate de a avea un nume pe afecțiunea care am, pe sindromul pe care am. Că când m-am născut, medicii nu știau deloc ce aveam. Am fost luată din brațele mamei foarte repede, am fost scos chiar direct din camera de unde m-am născut și chiar și botezul a fost foarte expeditiv la spital acolo. Că nu știau dacă eram să trăiesc sau nu. Era un moment foarte, cum să zic, pentru părinți, pentru anturajul tuturor, ceva foarte necunoscut. Era foarte așa de urgență. Și cred am păstrat această chestie de urgență. Să mă lupt să rămân în viață în urgență fiecare moment care pot să trăiesc. Și după aceea ai mers la școală acolo? Da. Și am ajuns la 2 ani și jumătate în Franța. Foarte repede medicii acolo au găsit un numere care aveam și ne-au introdus la câteva asociații. Mai ales una care a fost de la început până la sfârșit. Când spun de la început până la sfârșit, de la grădiniți până la liceu, de la 3 ani până la 18 de ani, care erau specializate pentru copii care aveau o surditate. Că sindromul pe care am face că am și o malformație la urechi și nu am prima parte de audiție. Și aveam nevoie de un aparat, să aud și să ratrăpez timpul pierdut de limbă. Normal, un copil, chiar dacă nu vorbește, a auzit limba pe care a crescut. Și eu nu auzeam. Adică, până la 3 ani, nici o română, nici o franceză nu vorbeam. Dacă nu aud, nu pot să vorbesc. Corect. Dar era ceva care am dezvoltat, era citirea. Adică nu litere, dar citirea ce se pățea în jurul meu. Eram foarte observant de mic. Și una dintre chestii era, puteam să rămân ori întregi, să mă uit la un mușchi cum era. Să mă uit, să fac totul turul pe masă și așa eram până la vârsta de 3 ani. Când am început să am acces la limba și să aud, atunci a fost... Cum a fost? A fost o operație sau a fost un aparat? Un aparat era un bandou, n-am avut încă o operație.
am avut mai târziu, la vârsta de 10 ani. Aveam ca un bandou cu un aparat care făcea o transmisiune cu vibrație. Că este o oasă aici care transmite vibrație foarte la a doua parte din audiție, care este ca un, așa, nu știu cum se spune, dar așa. Da. Și apoi, cum a fost? La vârsta de 3 ani început să auzi? Da, și? Am urmărit școala normală, n-am fost pus într-o școală specializată pentru copii cu handicap sau așa ceva. Adică n-am avut să învăț și limba semnelor. Am fost direct pus cu ceilalți copii. Am învățat la 6 ani să citesc în franceză și după aia gimnaziu și liceu, unde am predat bacalaureat literar. Așa. Și tu ai studiat, ai făcut facultatea? Ce ai studiat la facultate? Am studiat înainte de masteratul limbă străină, în română ar fi limbă modernă aplicată, în engleză și greacă modernă. Neo-greacă, cred că. Neo-greacă, da. Și acum l-am terminat anul trecut și predau masterat în educație și pedagogie cu adolescenți. Foarte frumos. Așa. Predai sau studiezi? Studiezi masterat. Foarte, foarte frumos. Și ce-ți dorești după ce termini masteratul? După ce termin? Să lucrez cu adolescenți la gimnaziu și la liceu. Este o vârstă care unde poți să aduci cel mai mult semințe de viață și de adevăr în inima și creierul lor. Foarte frumos. Ai vreun gând să faci asta în Franța sau în România? Sau te gândești vreodată să te muți în România înapoi? Nu știu dacă sunt pregătit să revin în România, nu știu dacă România e pregătit să aibă și pe mine. A fost prima eveniment și care mă bucur că am fost invitat și a avut această deschidere din partea Student pentru Viață și Marșuri pentru Viață să vin să vorbesc despre handicapul. Că, cum spuneam la început, pentru mine acest eveniment de a veni a fost și o împăcare cu România. Ce frumos! Împăcare cu România, dar de ce v-ați certat? Deci m-a certat că România n-a vrut din mine de la naștere. Că societatea nu era încă pregătit să aibă handicapați să fie în străzi. Și mi-amintesc că veneam vara în România, când mergeam în oraș, pentru mine era cea mai greu să merg în oraș în România, că nu eram obișnuit în Franța să văd oameni când mergeam pe stradă să mă urmărească cu ochi, de la început până la sfârșit, până nu mă mai vedeau. Și era chiar așa fizic, te urmăresc așa, fără nicio emoție, fără nici nu pot să spun curiozitate, numai așa nimic. Da, înțeleg. Nu mă simțeam la loc. Da. Și asta nu se întâmplă în Franța? Nu. Foarte puțin. Poate fi o prima reacție, dar e o reacție. Bună sau rău, dar e o reacție. Fără reacție e foarte ciudat. Și mai ales pentru un copil. Că el are nevoie să vadă la ce se așteaptă, știi? Așa. Și cât timp a durat cumva greutatea asta, sentimentul ăsta greu de a... Adică, sigur, ca copil era greu. Cumva crescând, maturizându-te, cum a evoluat și percepția ta față de cum te percep alții? Cum a fost pentru tine? Cum ai simțit? Acum că mă gândesc, erau 3 perioade. Prima perioadă va fi întotdeauna chestie la gimnaziu. Când intri la gimnaziu, este un moment de adolescență și atunci vezi cum este celălalt și tu cum ești. Și erau ceilalți care mă spuneau că nu... Nicolas, ce ai? Cine ești? Și eu nu știam ce să răspund și am fost foarte mult identificat cu copilul cu această față. Dar fără să încearcă să vad cine eram eu la untrică, cine eram eu în profunzime. Și l-am păstrat foarte mult, că timpul adolescență
mă simțeam că nu era încă momentul să împărtășesc cine eram. Că și eu nu știam cine eram. Era așa, ambivalență. A doua perioadă a fost la liceu, când tata s-a decedat. Că totdeauna când vezi ce este viața, este că undeva ai văzut și moartea în față. Când vezi moartea în față, vezi și ce este viața, ce este să trăiești. Era interesant ca experiență. Și în același timp era și o perioadă care refăceam chipul meu. Erau momente de să refac mandibulei, să am un chip mai corect, mai normal, să pot să merg în străzi fără să fiu întotdeauna cu reacție ambivalent, știi? Și când mă amintesc că tata avea cancerul, mergeam la spital cu el și în același timp aveam și... leucemie. Da, de leucemie avea cancer de sânge, deci nu mai cunoscut. Și în plus era și tânăr, merge foarte repede acest cancer. Și când mergeam la toate întâlniri cu medici, cum să zic, eram ok, hai facem, încercăm, facem, da, ok, așa e, ok. Dar când am murit, mă amintesc că era o lună după ce am murit, ne-am întors, că trebuiam să continu toate procedurile. Și nici mama nu putea să spună, nu era emoție. Am 15 și am zis, nu mai vreau să fac. Oprim. Și medicii erau foarte un pic șocați și au întrebat de ce. Tata meu a murit, nu avem timp, nu e momentul pentru noi și vreau să învaț să trăiesc cu acest chip. Că la sfârșit murim și noi. A fost... Mă amintesc acum de reacția doctorului care a fost... nu putea să spun nimic, știi? Dar nu a fost o reacție rea. Cred și el a fost așa, da. El ca medic de chirurgie estetică, să zice, da, într-adevăr, la un moment dat murim și noi. Experiența aceasta te-a învățat să prețuiești... Era începutul. Era începutul. Era începutul. Era începutul. Era începutul, că după asta am refăcut un an de liceu, am repetat. Și uite că Dumnezeu a făcut bine, că acest an care am repetat era singura an și era adresat numai pentru liceeni de primul an de liceu care putea să se ducă în Noua Zeelandă. Noua Zeelandă. Dacă mergeam mai înainte în studiile, nu mai puteam să o fac. Chiar s-a rânduit foarte bine. Și era un moment foarte special, că când am ajuns acolo, în Noua Zeelandă, pentru experiență școlară, era pentru 3 luni să urmăresc studiile acolo. Colegi acolo nu au deschis nimeni, nu e asta. Erau obișnuiți despre diferență, despre handicap. De ce? Că era o clasă specială pentru copii cu handicap. Da. Și ceea ce e foarte interesant este că structura, clasa aceasta, era în mijloc, în centru a toată clădirea. Adică, acești copii se duceau în același timp cu câteva cursuri cu ceilalți, dar aveau și cursuri ale lor. Și tineri care erau așa mai normal, spunem, erau întotdeauna împreună. Și când am ajuns, eu îmi amintesc că era o șoc, nici nu puteam să cred. Și eram foarte așa mai retras și îmi amintesc că de 2 fete care au venit spre mine, eu aveam această, trebuie să spun, o traumă. Mai ales la gimnaziu, care fetele erau cel mai rele cu mine. Și eu, când le-am văzut să vină spre mine și au revenit încă până în sfârșit, deschid și eu inima mea, că nu mă vrea rău, m-am împăcat și am revenit, o viață transformat. Nu mai aveam această mefianță, nu știu cum să spun în română, mefiance. Frică, oare? Frică. Frică. Așa, această frică de celaltul.
Și atunci era și o păcare și a început să deschidă și inima mea. Cât de mult timp ți-a luat să te deschizi față de ele? Cât a durat? Pentru că îmi dau seama, fiind atât de... 2-3 săptămâni, dar fiecare zi și nu au pierdut. Nu s-au dat bătute. Da. Wow, ce frumos. Și acum mă gândesc că, nu s-au oprit. Da. Asta e o lecție pentru Da, toată lumea. Mai ții legătura cu ele? Sau? Da. Ce frumos. Și spune-mi un picuț, pentru cei care ne urmăresc, probabil nu știu, cum se numește sindromul pe care tu l-ai? Are două nume. Cea mai cunoscută e Treacher-Collins sau Franceschetti. Și ce crezi că te-a învățat cumva creșterea cu acest sindrom? Ce iei tu din experiența asta? Să depășesc aspectul fizic prima superficială. Să merg direct în cine este persoana care am în față. Nu despre chipul, dar despre sufletul. Foarte frumos. Nu știu dacă lumea știe, dar este o carte, Minunea, era destul de populară când eu eram mai micuță și este și un film, tot așa, Minunea, Wonder. Și copilașul de acolo are acest sindrom, Treacher-Collins. Și țin minte că când am citit cartea respectivă, în introducere era ceva de genul, așa cum să nu judeci o carte după copertă, să nu judeci un om după chip. Pentru că e mult în spatele acelui chip care merită cunoscut. Spune-mi un picuț, ce te-a ajutat să-ți îmbrățișezi identitatea? Ce m-a ajutat despre identitatea? Să o îmbrățișezi, să o accepti, da. Nu, să o îmbrățișez, da. E mai potrivit termenul. Cea mai reală este părinții mei. De ce? Că niciodată nu m-au pus într-o stare să fiu victimă despre asta, despre sindromul. Și să fiu cea mai normală posibil și liber. Și nu m-au sprijinit să fiu totdeauna dependent de ei, totdeauna să merg spre ceilalți. Și mai ales mama, care m-a încurajat întotdeauna să plec, să călătoresc, Da, nu m-a păstrat pentru ea. Crede o mamă când vede un copil care are o vulnerabilitate, are instinctul de a proteja. Și ea s-a luptat către acest instinct. Va împotriva acestui instinct de a te hiperproteja. Da. De ce crezi că e important să nu te comporți ca o victimă? Chiar dacă, să zic, ai avea motive. Așa zise motive. Dacă rămâneam într-o stare de victimă, nu puteam să fim independent cum fiu astăzi. Independent în sensul bun, autonom, liber. Și să merg spre ceilalți într-o relație bună, fără să fie fuzional. Ești foarte curioasă în procesul ăsta de a nu fi victimă, în procesul ăsta de a-ți îmbrățișa identitatea. În cadrul procesului acestuia în care te-au ajutat, te-au sprijinit foarte mult părinții, ce rol a jucat credința? Pentru că eu cred că și asta a fost foarte importantă. Asta vreau să vin și la asta. Și de asta vreau să spun două persoane în plus. Prima, evident, părinți. Și fratele meu, Daniel. Și a doua este legat. Dumnezeu și aproapele. De ce? Era prin aproapele că am putut să cunosc și pe Dumnezeu și pe Dumnezeu să cunosc pe aproapele. E totdeauna legat. Și credința a fost să păstrez această nădejde, această speranță că la un moment dat va fi persoane care poate să iubesc și să fiu iubiți de ei. Crede scopul a toți oamenii să simtă această iubire și să poată să o dea. Tema Mașului pentru viața de anul ăsta, știi și tu că fiecare om contează și exact asta este, fiecare om contează, fiecare om merită iubire și în momentul în care realizăm
lucrul ăsta, valoarea fiecărui om și că ei contează, atunci ne deschidem inima din ce în ce mai mult către ei. Și asta e foarte... un lucru pe care cred că trebuie să-l realizăm din ce în ce mai mult cu toții. Și pentru că tu ai venit în România special pentru Mașu, pentru Viață, la invitația noastră și chiar ne bucurăm că ești aici alături de noi. Spune-mi un picuț, când ai devenit tu așa conștient un susținător al vieții? Sigur, foarte mulți, inclusiv eu, sunt în categoria de oameni care toată viața am fost pro-viață, dar conștient probabil undeva de la vârsta de 17 ani, adică ți-ai dat seama că există această diviziune în societate privind viața, dar, deși sună dur și ciudat, e o realitate. Pentru tine cum a fost? Ai fost întotdeauna pro-viață? Cred că da. Când a fost acel moment în care, sau cum a fost pentru tine, când ai devenit un susținător conștient al vieții, din primul moment, din momentul concepției și până la finalul ei naturale? Conștient. Cred că inconștient a fost întotdeauna de la naștere. Asta sigur. Conștient. Cred că a fost foarte natural, că chiar nici nu pot să spun când exact. Ar fi 3 momente. Primul a fost când aveam 7 ani. De un moment când era un preot care la sfârșit de la miruit mi-a spus: scopul vieții este să devenim sfinți. Și asta l-a spus la un copil de 7 ani. Dar a deschis ceva în mine. Că era un scop despre viață. Dar despre viață din copilărie cine sunt? Al doilea este tata când a decedat. Sigur, cum am spus. Moartea deschide și despre ce este viața. Și a treilea, tot în timpul adolescență, că făceam foarte mult cateheză la mănăstire și era o maică care ne făcea cateheză, care vorbea foarte, foarte mult despre să păstrăm viața copilului de la naștere. Ea a deschis despre acest subiect. Dar când spun adolescență, nu este 15, este 12. Și era o perioadă de la 12 până la 18, când mergeam pentru cateheză, întotdeauna auzeam această chestie. De asta nu pot să spun că era conștient să lupte despre asta, dar să fiu conștient că o viață începe de la conceput. Da, de la concepție. Ar fi, da, în timpul aceasta de adolescență. De asta e importantă educația despre asta. Da. Și ai spus că participarea asta la Marș pentru Viață și discursul a fost ca o împăcare cu România. Noi la Marș pentru Viață, unul din scopuri e tocmai educația de care tu pomeneai, prin mărturiile pe care le spun speakerii, prin mesajul pe care îl promovăm în societate. Cum ai perceput tu Marșul pentru Viață? Cum a fost pentru tine experiența asta? Cred că a fost prima dată, nu la Marșul pentru Viață în general sau în general, nu doar în România, deci în general. Primul tău Marș pentru Viață, cum a fost? Impresiv, multă emoție și o pregătire foarte... Pentru mine Marșul pentru Viață a fost de moment în care am primit invitație în luna de ianuarie. În momentul când știam că trebuiam să vorbesc, era deja o pregătire pentru Marșul pentru Viață. Și am trecut în cei 3 luni toate ce s-a pățit până astăzi. Și era, da, deosebit. Și ăsta e un cuvânt, deosebit. Și cred că oamenii ăsta și ei au simțit. Nu mă așteptam la reacție. Început discursul să fie interactivă. Eu mă așteptam, am venit cu un text, să o citesc, dar nu mă așteptam să fie aplauze în 3-4 momente între timp. Și am plus ce a fost și cuvintele de prezentator și de Madalina când a cântat. Da. Ea, Madalina Coca, da. Așa, când a fost și ea, când a făcut o legătură cu mine, când era și ea pe scenă, când a cântat. Da. Era wow. Uite că, dar ăsta mă gândesc întotdeauna.
pentru urmașul pentru viață, când dau eu mărturie, eu spun personal, să fiu întotdeauna cu delicatețe și să fie numai semințe, semințe de viață. Și după aia fiecare o ia sau nu în inima lui, dar e liber. Și care a fost momentul tău preferat de la marș? Ai putea zice așa un moment preferat? Momentul preferat? Sau un lucru care ți-a plăcut în mod special? Era momentul de concert. Da. Era momentul de concert, că și în plus a cântat foarte mult în franceză Da. și repertoriul era foarte potrivit. Toate despre viață. Așa. Și asta contează foarte mult, un eveniment așa, să fie și muzică. Că la un moment dat să nu fie întotdeauna închis într-o... Da. Că e foarte puternic subiectul ăsta despre viață. Da, și trebuie și momente să decantează un pic, știi? Da. Nu, a fost foarte bine organizat, mulțumim. Mă bucur că ți-a plăcut. Da, mă bucur. Și mă bucur că tu l-ai făcut și tu l-ai făcut atât de frumos. Pentru că Marș pentru viață și ce s-a întâmplat la concert nu ar fi fost la fel de frumos dacă cineva de acolo ar fi lipsit. Da. Aș vrea să întreb acum, tu te bucuri de viața ta. Ești mulțumit de ea, ești bucuros că ești în viață. Pentru foarte mulți părinți, dacă copiilor ar fi diagnosticați intrauterin cu acest sindrom sau probabil cu altă malformație, ar primi, nu în puține cazuri, în foarte multe cazuri, recomandarea de a face avort. Cum ai încuraja acești părinți? Ce le-ai spune? Pentru că niciodată un diagnostic nu este ușor de dus, cu atât mai puțin atunci când vine o descurajare foarte mare din partea personalului medical sau din partea celor din jur, din partea apropiaților. Ce le-ai spune tu unor părinți care așteaptă un copilaș, probabil, care poate să aibă o malformație? E o întrebare foarte... Nu o spun ca o lecție morală sau de judecare și nici ca presiune. Eu spun ca să nu vă fie frică, dar nu o spun în sensul negativ. Nu vă luați prin frica care s-a creat atunci. Da, e ceva necunoscut ce o să trăiți. E ceva care nu v-ați gândit niciodată. E ceva foarte surprinzătoare. Dar deja, ok, ați avut acest sfat. Ați auzit despre asta. Și mergeți acasă. Și vorbiți amândoi. Numai amândoi. Nici un medic. Nici o familie. Numai voi cu conștiința voastră. Și după aia să vă încurajez prin mărturia mea și cred mulți oameni că toate viețile sunt merite de trăit, că fiecare om contează și că la un moment dat societatea are și nevoie. Da. E nevoie. Că la un moment dat cei care au sănătate poate să vadă cel care are un handicap și el să fie mulțumit de ce are și el. Noi purtăm ceva greu, dar îl purtăm și pentru cei care sunt mai normali. Să vă spunem, uitați-vă, viața ce aveți și voi. Fiți bucuroși și voi. Da, cred că întotdeauna sau mă rog, conștient de câțiva ani am realizat și lucrul ăsta, că de faptul că fiecare om din jurul nostru e trimis cu un motiv și niciun om nu e pus acolo degeaba. Adică fiecare om contează pentru oamenii din jur, dar în primul rând contează pentru Dumnezeu. Și asta e extraordinar de cumva de important, pentru că asta ne definește până la urmă. În final, Nicolas, aș vrea să te întreb de ce ești tu pro-viață? De ce sunt pro-viață? E coerent.
e coerent despre viața mea. De ce nu ar fi și eu o viață? Totdeauna am trăit și viața nu înseamnă să nu ai dificultăți sau răni sau suferință. Nu există o viață fără suferință, dar nu spun într-o chestie de mazocism, știi? Da. O spun în sens prin suferință, prin contrastul de ăsta despre ușurința vieții, trebuie să înveți prin suferință. Dacă totul e ușor, nu poți să înțelegi ce trăiești. Și cred prin această suferință m-a eliberat foarte multe despre ce e viața. Și de asta să nu ne fie frică despre suferință, despre ce e greu de purtat sau... Și în plus am să spun și ceva mai adânc. Pentru mine mulțumesc foarte mult Dumnezeu despre această singură în care m-a dat. Și ăsta a fost anul ăsta. Am putut să spun această chestie. Și câțiva au auzit, dar o spun sincer, e crucea care m-a dat Dumnezeu, mă aparține numai pentru mine, e unică și a făcut ca să pot să întâlnesc cu persoane cele mai deosebiți întotdeauna. Nu pot să fiu decât onorată că te cunosc, Nicolas. Mulțumesc foarte mult pentru discuția asta. Apreciez enorm. Mi se pare că ce s-a transmis o să ajungă la inimile oamenilor. Și sper să primească oamenii cu dragoste și bucurie și deschidere. Să fie o încurajare. Sper și eu. Mulțumesc, Teodora, pentru tot. Da, fiecare cu libertatea lui să primească, ce să spun, cum să spuneam. Fiecare om e liber de a asculta sau nu, de a ia, de a trăi și viața lui. Dar să lasă și la ceilalți să trăiască. Foarte frumos. Încheiem pe o notă așa, minunată. Da. Să trăiască viața lui, dar să-i lase și pe ceilalți să-și trăiască viața. Da. Mulțumesc, Nicolas. Și eu mulțumesc. Mulțumesc și vouă că ați urmărit acest episod special al podcastului Sing Dan Sin. Ne revedem data viitoare cu un alt episod special, fizic sau online, dar toate sunt speciale pentru că discutăm despre viață și viața întotdeauna este deosebită și un subiect de conversație foarte profund. Pe data viitoare!